Și bună dimineața internet și bine v-am regăsit cu bine, Alex pe motor aici. E vinerea postul numai așa că m-am gândit să mă duc la o tură de antrenament și probabil v-ați dat seama asta sau nu știți la ce mă refeream cu titlul și thumbnail-ul ăsta, că mă duc să dau o tură de antrenament tocmai la Zalău, că vreau să-mi repet switchback-urile. Dacă nu știți ce se alea switchback-uri, nu cred că avem un cuvânt care se descrie în română, adică să se traducă direct switchback-ul în română. E o explicație mai logică, ar fi într-un fel drumuri de astea virajate de munte cu multe ace de păr, la deal, la vale, chestii unde îți antrenezi foarte bine tehnicile de cornering, de luat curvele, da? Și mi se pare că a început sezonul și încă nu am fost anul ăsta la niciun antrenament, așa că m-am hotărât, cred că de ieri m-am hotărât, zic, hai să mă duc până la Zalău, pentru că până la Zalău am două ocazii să-mi repet, să-mi practice, cum s-ar spune, switchback-urile astea, și anume pe Topa și pe Meseș. Care nu sunteți din zonă, Topa e un deluleț, nu pot să-i zic munte, e un deluleț, hai dăm la autobuz mai cu viață. Așa. Topa e un deluleț undeva în drum spre Zalău și Meseșul, ei zic că e un munte, că sunt munții Meseș. Din punctul meu de vedere e tot un deal, dar mai înalt. Dar nu e nicio problemă, pentru că ambele locuri, și Topa și Meseșul, îmi dau ocazia să-mi antrenez, să-mi repet switchback-urile astea, care e și scopul plimbării de astăzi. Pentru a începe anul într-un mod cât mai bine pregătiți, că știți cum e, probabil la toată lumea se aplică asta, chiar dacă nu am avut sezon de iarnă și am ieșit destul de mult în sezonul rece cu motorul, de câteva ori pe lună, 2-3 ori cel puțin în fiecare lună de iarnă. Asta nu înseamnă că nu simt nevoia că am nevoie de un antrenament, asta nu înseamnă că nu sunt conștient că am nevoie de un antrenament. Și ceea ce vă doresc și vouă, să fiți conștienți de chestiile astea, mai ales după o pauză cum e sezonul de iarnă, o pauză destul de îndelungată. Așa că, pentru voi, nu vă mai rețin, că nu are niciun sens. Drumul ăsta de Zalău l-am mai făcut de câteva ori, nu-i mare lucru interesant, l-am văzut. Așa că o să ne întâlnim imediat prin magia editării, imediat cum ajungem la baza dealului Topa. Hai, te dă bici. Și iată-ne că ajungem pe prima porțiune de antrenament pentru azi, prima zonă unde să ne antrenăm, și anume Topa. Și de aici deja începe virajarea de jos, dar astea nu sunt switchback-uri, astea sunt pur și simplu curbe ascuțite, ca să le zic așa. Switchback-urile implică să fie și în pantă, adică la urcare sau la coborâre, pantă sau rampă. Și mă gândeam că cel mai simplu, ca să fiți alături de mine în antrenamentul ăsta, e ca eu să vorbesc exact cu voce tare în timp real, să repet și pentru mine și pentru voi toate deciziile logice și voluntare pe care le iau ca să practic să fac antrenamentul ăsta. Așa că o să zic la fiecare pas, o să încerc să zic cu voce tare. Numai să nu mergem prea încet, să nu fie prea aglomerat, că atunci nu niciun antrenament. Dacă mergem prea încet, uite, plăcinte, deja e coadă de la ora 9 dimineața. Da, e un pic cam aglomerat acum, asta este. Dar deja mi-a zis Waze în cască shortcuts ahead, ceea ce e perfect, pentru asta am venit. Și o să luăm, vedeți, adică nu să sper că vedeți că asta deja e o curbă în urcare. Așa că o să începem prima parte, prima curbă. Frânez, am frânat înainte de intrarea în curbă ca să mă antrenez furca față, să mă preîncarc. Și acum am ieșit. Cum am văzut vizibilitatea, cum am văzut sfârșitul curbei, am ieșit din curbă. Și acum trebuie să mergem un pic mai tare ca să luăm camioneta asta. Și la fel, am frânat un pic să preîncarc furca față. Țin din accelerație, țin. Accelerație constantă, dacă nu văd ieșirea, și văd ieșirea și m-am dus. Pac. Pe parcursul la fiecare curbă de asta, bineînțeles, ca orice în motociclism, unde te uiți acolo mergi. Aia se aplică și la switchback-uri. Ceea ce înseamnă că eu trebuie să îmi țin în permanență privirea la drum, în față, încarc furca, scanez drumul în față, până mă duc cu privirea în zare, dacă e tot ok, pac, sunt pregătit. La fel și aici. Am scanat curba, fac un downshift, că venea în cantare. Mă uit, scanez în față. Și m-am dus. La fel. Țin curba, scanez în față,
furca e preîncărcată de când am intrat în curbă, văd ieșirea, m-am dus. De-aia zic că e bun un antrenament de ăsta din când în când, numai așa, ca să vă repetați și voi. Și fără să vă filmați, puteți să vă repetați cu voce tare ca să știți exact pașii ce trebuie să-i aveți. Să-i aveți acolo întipăriți și ca reflex fizic, dar și ca reflex mental. Da? Creierul vostru să reacționeze în funcție de situația în care sunteți, fără ca pe viitor să fie nevoie să îi repetați cu voce tare, cum fac eu acum. De asta sunt antrenamente la urma urmei, nu? La fel și aici. Am preîncărcat furca, mă uit unde vreau să merg, numai că acum mergem un pic mai încet, că este trafic. Țin motorul din ambreiaj, îl patinez, că e viteză mică, n-aveam ce face, că aveam mașini în față. Patinat ambreiajul, am văzut ieșirea, mașinile s-au dus, m-am dus și eu după ele. Motocicleta o țin bine cu picioarele încordate în jurul rezervorului ca să-mi ofere stabilitate, da? Vreau stabilitate aici în cor, în centru corpului și încă una, preîncarc furca, că aici mergem cam încetul din cauza mașinilor, n-avem ce face. Patinat un pic ambreiajul la ieșire cât să stabilizez motorul. Eram și cu piciorul pe frâna spate, mai ales că era vale. În mod normal, teoretic, nu prea am nevoie eu să țin frâna de picior pentru stabilizare, pentru că eu am frâne înlănțuite. Dacă nu ai frâne înlănțuite la motocicletă, adică ce înseamnă frâne înlănțuite? Frâne înlănțuite înseamnă că automat computerul, când eu strâng frâna față, el aplică, în funcție de nevoia și senzorii pe care îi simte, aplică și niște frâne în spate. Asta face motocicleta mea, asta fac toate motocicletele care au frâne înlănțuite. Dacă nu ai frâne înlănțuite, pe coborâre, când faci switchback-uri de astea, viraje de astea așa strânse pe coborâre, piști un pic frâna în spate, pentru că ai nevoie de stabilitatea asta în plus pe care ți-o dă, stabilizarea motocicletei pe care ți-o dă frâna în spate, da? Și dacă poți și ești pregătit, inclusiv să schimbi un pic centrul de greutate, să te apeși mai tare în fund, în capul oaselor sau chiar să te miști un pic mai în spate. Doamne, ce rău e asfaltul! Jesus! Să te apeși un pic mai în spate, să te întinzi un pic mai în spate, să-ți muți centrul de greutate cum cobori mai pe spatele motocicletei. Și cam asta a fost cu topa, lejer, e mai micuț, ce o să fie un pic mai interesant pentru mine, care repet chestia asta astăzi, care mă antrenez pe chestia asta. Sper că la fel de interesant sau aproape la fel de interesant e și pentru voi care vă uitați, dar dacă nu, măcar să luați câteva notițe despre cum iau eu, poate vă ajută și pe voi, poate sunt ceva pași de ăștia pe care îi urmez eu, pe care voi nu îi urmați și vă luați ceva notițe să știți pe viitor și bineînțeles ca tot clipul ăsta de fapt e un îndemn ca să mergeți să repetați și voi că motociclismul nu se face doar cu ieșiri de duminică în jurul orașului și nu se face doar cu plimbări până la părinți, se face acolo, antrenamente. Dacă vrei să te păstrezi în formă bună, să-ți păstrezi reflexele în formă bună, trebuie să-ți faci antrenamente cât de des posibile și din start să ai un antrenament de jumate de oră, o oră pe săptămână, ești într-o poziție mult mai bună decât cineva, un alt motociclist care nu se antrenează deloc și doar iese să frâție cu motorul. Hai, să-i dăm mai departe drumul spre Meseș. Și acum suntem la 2 pași de Zalău, avem 24 de kilometri și cam de pe aici, de pe la poarta Sălajului, începe zona asta așa mai virajată care traversează munții Meseșului, care e mai interesantă de condus. Numai că eu sunt ușor blocat în trafic. Hai să vedem, hai să lăsăm să treacă și după aia mergem noi în treaba noastră. Bun. De aici, prima curvă, primul switchback, nu chiar switchback ăsta. Switchback-urile trebuie să vă gândiți că sunt undeva mai înspre achi de păr, da? Nu e o rază a curvei așa largă cum e aici, implică cam să te întorci aproape 180 de grade în urci, da? Ia să vedem, ăsta e, da. Conform GPS-ului, ăsta e. Și la fel, hai, cam început. Relaxat, bine că mi se îngustează banda aici, super. Mi-am preîncărcat furca înainte de curbă. Am luat curba, am patinat un pic ambreiajul, aici la fel. Și-a venit notificarea aia Blanau, care e foarte importantă astăzi.
pentru antrenamentul nostru de la Waze, Shortcuts Ahead. Salutare, colegul! Și ce avem? Avem o curbă la vale destul de abruptă, cum se zice în română, nu abruptă, n-am mă, ce încetul mergeți, așa că va trebui să încetinez și eu, asta este. Am ținut motorul din frâna spate pentru stabilitate și ambreiajul pentru putere constantă la motor. Nici nu vreau să fiu într-o treaptă prea sus, nici una prea jos, nu vreau să nu se oprească motorul în mijlocul curbei, da? Așa că patinez continuu ambreiajul, țin un pic frâna spate pentru stabilitate și văd ieșirea din curbă și mă duc. Aș fi vrut să am un pic, cred că o să-mi las un pic mai mult tampon între mine și mașina din față pentru următoarea serie, pentru că să nu am vreo surpriză ca într-o curbă el să polească ceva, eu să fiu prea aproape în spatele lui și să nu am timp să văd pericolul de pe asfalt, mă refer, știți? Așa că tura viitoare o să las un pic mai mult spațiu între mine și el, ca să am timp să văd obstacole dacă sunt sub mașina lui, dacă mi-apare ceva de sub mașina lui. Și asta a fost o tură și mai avem un pic până pe Meseș, până traversăm Meseș. Mai avem un stat, un pic până la Zalău. Și o să facem o traversare a Meseșului și mă gândesc să opresc în Zalău, să pun niște benzină, nu trebuie că mai am range 256 de km, dar totuși o să opri la o benzinărie și aș bea o gură de apă, că hidratarea e foarte importantă, dragii mei. Sper că sunteți hidratați, toți care vă uitați la mine acum. Și de aici începe distracția, dragilor. Antrenamente de switchback-uri, dar avem toată zona asta care urmează până în Zalău, cred că 10 km numai de zona așa virajată ca asta. Nu sunt toate curbele foarte abrupte, foarte ascuțite, dar nu contează, mi se pare că e o zonă foarte bună dacă sunteți locuiți, adică pe aici, în partea asta a țării, să veniți să vă antrenați, pentru că aveți alternare de toate părțile, și sus, și stânga-dreapta, și curbe ascuțite, și curbe neascuțite. Aveți ocazii de antrenament pentru orice pe aici. Și hai să vedem, mai avem cât am zis, 10 km până în Zalău. Asfaltul e destul de bunuț, în afară de popul ăsta pe care tocmai l-am trecut. Mi-a lăsat un pic de distanță mai mare față de buba din față. Și de acum îi dăm bice. Suntem la Ciomârna, am ieșit din Ciomârna, ca să aveți un reper exact pe unde vin să mă antrenez cu partea asta. Trebuie avut grijă aici pe B2 cu partea asta, că sunt mulți roșii care taie curbele dacă vreți să depășiți. Dacă vreți să depășiți și după aia reveniți pe B1. Nici B1 nu-i tare grozav, că aveți sau avem toată partea asta, vedeți, umbrăsoare din cauza câmpacilor. Și chestia asta îți blochează un pic vederea, să-ți dai seama din timp dacă sunt ceva pericole pe asfalt, de aia nici nu merge mai tare de atâta. Și again, nu-i stilul meu să merg foarte sportiv, nu am de ce să mă întreg, să mă dau mare acum ca aș fi pe filmare sau ceva, nu, așa merg, prefer să merg în siguranță, ăsta e stilul meu, așa merg și cu motorul și cu mașina și exact ce trebuie pentru tine. Hai să vedem, depășim, revenim pe 1 ca să avem mai mult loc pe partea asta. Frumos. Și acum avem primul switchback. Ba, presupun mai blocată curba, dar nu e. Mai închisă, nu știu cum să zic, deci mai ascuțită curba. Uite, acum avem primul switchback în față. Îl văd și pe Waze. Și m-a atenționat destul de bine, așa că am antrenat frâna față deja. Mă uit unde vreau să merg, păstrez banda mea și dau gaz. Deci e foarte important să... Eu tot îi zic că antrenez, dar nu antrenez, vreau să-i zic să încarc frâna față, da? Să opri load-ul, cum se zice în engleză. E foarte important să faceți asta pe curbe de astea așa agresive, din două motive, poate chiar 3.
hai să zic. Cel mai de bază motiv e, chiar dacă nu ați face asta, ok, noi suntem cu motociclete, avem frână de motor destul de puternică, super, dar frâna de motor că nu o activăm și așa puternică, ea nu atenționează vehiculul din spate că noi frânăm, dacă noi suntem încetinim brusc. Deci primul motiv și cel mai de bază pentru care vrei să antrenezi frâna față într-o situație de genul ăsta, e că s-a prins becul de frână. Să știe vehiculul din spate că tu frânezi, chiar dacă nu apeși așa de tare încât să intri frâna și folosești doar frână de motor, vrei să știe că tu folosești frâna de motor și încetinești brusc, da? Aia unul la mână. Doi la mână, când antrenezi frâna față, da, se lasă motocicleta, se face preîncărcarea pe furcă, se duce toată greutatea pe cauciucul din față, ceea ce îți crește partea de contact între motocicleta ta și asfalt. Dacă cauciucul meu a apăsat, ai mai mult contact. Implicit mai multă stabilitate, mai multă aderență pe roata față, ceea ce îți dorești, da? Și a treia chestie, când frânezi, cum am zis, când frânezi pe față, cum am zis, se antrenează furca, se încarcă, se preîncarcă furca și asta oferă mai multă stabilitate motocicletei, da? Că în caz că există ceva în curbă, în mijlocul curbei, o groapă, un băț, o scândură, un cadavru de animal și tu nu ai timp să le vezi și treci cu roata peste el, dacă furca motocicletei nu ar fi preîncărcată într-o situație de genul ăsta și tu treci peste un obstacol de ăsta, există riscul ca în momentul ăla furca să-și facă efectul, să-și facă treaba, să facă balans cum a trecut peste obstacol și asta să destabilizeze șasiul motocicletei, care într-o situație de genul ăsta nu vrei să se întâmple, nu vrei șasiul să fie destabilizat când tu ești aplicat cu o viteză mai mică sau mai mare, indiferent dacă ești aplicat destul de tare pe o curbă. Deci astea sunt cele trei motive pentru care antrenezi frâna înainte de a intra într-o curbă de asta foarte agresivă. Unul, s-a prins stopul, chiar dacă nu folosești activ frâna, folosești doar frâna de motor, dar să știe vehiculul din spatele tău că tu frânezi. 2. Ca să crești pata de contact dintre cauciucul față și asfalt, prin mutarea greutății a motocicletei pe față. Și 3. Pentru a preîncărca furca motocicletei pentru o mai bună stabilitate pe curbă. Așa e să nu merg. Am preîncărcat furca față, adică am frânat, mă uit unde vreau să merg, am scanat asfaltul, am ieșit din curbă, m-am dus, dat drumul la frână și m-am dus. Nu dau drumul, nu încep să eliberez frâna față până în momentul în care nu văd ieșirea din curbă și nu scot pe ea. Nu contează cât e de lungă e curba, dacă trec deja de un punct, pur și simplu țin în echilibru, angrenată și accelerația și frâna la un singur nivel. Mai avem de când în câte curbă de asta ușoară, în care putem să ne odihnim, să ne tragem aerul, să ne, cum să zic, redresăm emoțional și urmează următoarea. Downshift, frână spate, că suntem la vale, da? Mă duc wide, mă uit unde vreau să merg, mă uit. Pe deșirea încep să-i dau gaz și m-am dus. La fel. Frână spate, mă uit unde vreau să merg, balansez accelerația cu frâna, uite aici se și lucrează la drum, salutare colegul, mă las și prin surprindere că nu m-a atenționat Waze-ul că se lucrează la drum și se îngustează. Aici văd că se lucrează o bucată bună. Și văd Zalău, tocmai am trecut Meseșul. Și ce o să facem acum? O să caut o benzinerie imediat, o să iau o pauză, să beau niște apă, să mă închid de la prismă și o luăm de la capăt. Ne întoarcem înapoi în sensul spre Cluj-Napoca. Dar întâi să ajungem în Zalău. Deci de aici, de la cafeluță din Zalău, ce vreau să vă zic e în felul următor, două chestii.
unul la mână, îmi pare rău din nou dacă nu am fost mega coerent, v-am zis că pe toată porțiunea asta simt nevoia să fiu mai atent la drum și la ceea ce fac decât la ceea ce vorbesc, da? Și vreau să vorbesc în timpul ăsta, ca să vă explic șirul de decizii pe care le iau eu și pe care îl aplic în timp ce fac switchback-urile astea. Aia unul la mână și doi la mână, nu vă luați, vă rog, după ce zic eu aici. Clipul ăsta e mai mult ca o motivare ca voi și voi să ieșiți să vă antrenați din când în când pentru motociclit. Motociclitul, v-am zis, nu e numai ieșit în oraș sau ieșit cu motocicleta pe lângă oraș, da? Presupune ca să fii un motociclist bun să te antrenezi și pe cât de des posibil toate situațiile și de astea situații naturale când mergi la drum și faci switchback-uri, spre exemplu, sau situații artificiale create de voi, spre exemplu când mergeți într-o parcare, vă puneți jaloane și repetați acolo, da? Nu luați ce zic eu de bune, pentru că ăsta e stilul meu ce mi l-am format după ce am învățat de la alții de pe YouTube, după ce am învățat de la alții din povestit cu ei în realitate. Mergeți și voi și faceți-vă singur research-ul, mergeți și vă uitați că sunt mulți instructori pe YouTube, spre exemplu, și vă explică ei pas cu pas tot ce trebuie să faceți cu voice-over, da? Nu cum am făcut eu în timp real, că vă explică cu voice-over, cu filmarea pe deasupra și vă explică pas cu pas, sau și mai bine mergeți la cursuri, ceea ce sper să reușesc și eu primăvara asta, sau cel puțin la începutul verii, să ajung să fac un curs cum ar veni mai de specializare de motociclit, pe partea asta de motociclit aici la Cluj-Napoca și să încep să fac cel puțin unul pe an de acum înainte. Pentru că e foarte important asta. De asemenea, beți apă și hidratați-vă la drum. Motocicliștii deshidratați nu sunt motocicliști adevărați, da? No, cam asta a fost, dragilor. De acum avem drum destul de întins și lin. Singura chestie că am văzut pe Waze că avem un accident în față la intersecția cu Jibou, s-ar putea să stau un pic acolo în trafic, deși sper să nu, dar s-ar putea să stau un pic acolo în trafic. Dar dacă v-a plăcut clipul de astăzi și ați rămas până aici, vă mulțumesc foarte frumos. Dacă nu sunteți încă abonați, am să vă rog să o luați în considerare, să-mi lăsați și o abonare. Dacă vreți să deveniți membri a canalului, aveți jos un buton de join, dacă nu aveți un link în descriere despre cum puteți susține canalul ăsta. Spuneți-mi, vă rog, în comentarii dacă vi s-a părut stilul ăsta de vlog, de clip util și dacă ați vrea să mai facem pe viitor, nu ca să vă învăț eu, nu ca să vă dau eu lecții, dar ca să vedeți la mine, cum să zic, partea asta de tehnică din motociclism, cum o abordez, cu ce antrenamente, cum mă gândesc când fac chestiile astea și așa mai departe. Adică vloguri mai puține despre călătorii și mai mult despre tehnicul motociclismului, ca să zic așa. Dacă vi se pare interesant, spuneți-mi asta jos în comentarii și o să le mai abordez pe viitor. Poate facem împreună și celălalt traseu de pe lângă Cluj, pe care puteți foarte bine să vă antrenați switchback-urile, și anume cel de la Stolna, Someșurece, Măgură, Cătău, până sus în Mărișel, pe drumul general. Dar încă o dată, dacă ați rămas până aici, vă mulțumesc foarte frumos. Nu uitați, fiți buni cu voi, fiți buni cu alții și apă paie și bătaie și asfalt uscat. Și ne vedem data viitoare.